Ai fost vreodată atât de disperat încât ai fi făcut orice pentru o farfurie de mâncare? Ți s-a părut vreodată că întreaga ta viață este o furtună continuă, dar într-un moment a venit căldura care a schimbat totul? Era o seară rece de iarnă, iar restaurantul era aproape gol. Alexei, un tânăr angajat al schimbului de noapte, strângea mesele, în timp ce câțiva clienți puțini mâncau în tăcere. Afară, zăpada cădea, iar vântul bătea în feronerie, amintind cât de greu este să privești lumea în acest sezon. Deodată, ușa s-a deschis, lăsând să intre un vârtej de vânt rece, iar înăuntru a intrat o tânără femeie, entantă. O chema Iulia. Era desculță, îmbrăcată în haine uzate, iar în privirea ei se amestecau rușinea și disperarea. Alexei s-a uitat la ea cu uimire. Era neobișnuit să apari în asemenea stare, mai ales într-o noapte atât de rece. Iulia s-a oprit la ușă, ca și cum nu știa dacă să continue. Pot să te ajut? A întrebat Alexei, apropiindu-se cu prudență. Iulia s-a uitat la el, iar vocea ei a tremurat. Nu am bani, dar pot să cânt pentru o farfurie de mâncare, te rog. Onestitatea cererii a atins inima lui Alexei. Știa că proprietarul, Ivan Petrovici, nu ar permite așa ceva, dar, privind-o pe Iulia, simțea că nu poate pur și simplu să o alunge. Să cânti? A repetat el cu un zâmbet încurajator. Nu-i nimic. Dacă cânti ceva și le place clienților, poți mânca tot ce vrei. Ochii Iuliei s-au umplut de recunoștință. A încuviințat repede, îmbrățișând haina ei zdrențuită pentru a se încălzi. Alexei a arătat spre pianul din colțul restaurantului, un instrument pe care rar îl foloseau. Clienții puțini și-au ridicat curioși privirea de la farfurii. Iulia s-a apropiat de pian, s-a așezat pe bancă și a respirat adânc. Prima notă a sunat entant, dar în curând vocea ei a umplut sala. Era o melodie melancolică, cuvintele vorbind despre pierdere și speranță. Vocea Iuliei era ca un șoapt a inimii, încărcată de emoții. Se părea că întreg restaurantul s-a oprit pentru a o asculta. Alexei era paralizat, incapabil să creadă în talentul care se desfășura în fața lui. Când a terminat, tăcerea a fost ruptă de aplauze. Doi clienți s-au ridicat chiar pentru a o lăuda pe Iulia, iar Alexei, cu emoție, a alergat în bucătărie pentru a aduce o farfurie de supă caldă și pâine proaspătă. Ai meritat asta, a spus el, punând cu sinceritate mâncarea pe masă. Iulia a luat lingura cu mâinile tremurânde, dar înainte de a mânca, s-a uitat la Alexei. Mulțumesc! Nimeni nu a făcut vreodată nimic asemănător pentru mine. Alexei a zâmbit, dar în adâncul sufletului său știa că riscă. Proprietarul restaurantului ar putea apărea în orice moment, iar el nu era cunoscut pentru toleranța sa. Cu toate acestea, în acel moment, Alexei simțea că a făcut ceea ce trebuia. Nu știa că acest gest de bunătate va deveni începutul a ceva mult mai mare și neașteptat. Iulia mânca încet, ca și cum fiecare lingură de supă era o rară luxurie pe care nu voia să o grăbească. Alexei, încă intrigat, stătea pe un scaun din apropiere și observa cum savura mâncarea. Cânți foarte bine, a spus el, în sfârșit rupând tăcerea. Iulia s-a uitat la el cu un zâmbet timid. Mulțumesc. Cântatul este singurul lucru care mă face să mă simt vie. Te-ai învățat singură? A întrebat Alexei, cu o curiozitate sinceră. Mama m-a învățat. Era profesoară de muzică, a răspuns Iulia. Vocea ei a devenit mai joasă. După ce a plecat, nu am mai avut pe nimeni. Muzica este tot ce mi-a mai rămas. Alexei a tăcut pentru o clipă, înțelegând că Iulia nu poartă doar foame sau frig, ci o întreagă viață de pierderi. Nu a apucat să răspundă, că ușa restaurantului s-a deschis din nou, iar Alexei a simțit un frig care nu era cauzat de ger. Ivan Petrovici, proprietarul restaurantului, un bărbat de vârstă mijlocie cu ochi pătrunzători și o postură rigidă, a intrat. Ivan Petrovici era cunoscut pentru disciplina sa severă. S-a uitat în jur, dar s-a oprit imediat, văzând-o pe Iulia stând cu o farfurie de supă în față. Alexei, a spus Ivan, vocea lui fiind aspră când s-a apropiat de ei. Cine este ea? Și de ce mănâncă fără să plătească? Alexei s-a ridicat repede, simțind greutatea privirii lui Ivan, ea a cântat, Domnule. I-am permis să cânte în schimbul mâncării. Ivan a ridicat o sprânceană, vizibil nemulțumit. Asta nu este un azil. Avem reguli aici. Înainte ca Alexei să apuce să răspundă, Iulia s-a ridicat repede, încercând să șteargă lacrimile care amenințau să-i cadă. Îmi pare foarte rău, domnule.
Nu am vrut să cauzez probleme. Pot să cânt și pentru dumneavoastră, dacă doriți. Dacă nu vă place, voi pleca. Ivan a privit-o de sus până jos, ca și cum își cântărea cuvintele. Tensiunea din restaurant era palpabilă, iar chiar și clienții care mai rămăseseră în sală tăceau, așteptând să vadă ce se va întâmpla. Cânți? A repetat Ivan cu o expresie de scepticism. Foarte bine. Hai să vedem dacă vocea ta merită ceva. Aproape de pian. Iulia a ezitat pentru o clipă, dar Alexei a încurajat-o cu un gest. S-a apropiat de pian, s-a așezat din nou și a respirat adânc înainte de a începe să cânte. De data aceasta, vocea ei suna și mai autoritar, ca și cum era plină de hotărârea de a dovedi ceva. Melodia unei cântări populare era plină de emoții, exprimând dor și speranță. Vocea ei răsuna în restaurant, atinând sufletul fiecăruia care o auzea. Ivan, care a început cu o expresie rece și sceptică, s-a schimbat treptat. Poziția lui s-a relaxat, iar privirea lui a devenit distantă, ca și cum muzica l-ar fi transportat într-un alt loc. Când Iulia a terminat, în restaurant s-a făcut liniște. Ivan a tăcut câteva secunde, apoi s-a întors către Alexei. Dă-i mai multă supă, a spus el, cu o voce aproape contemplativă. Alexei a fost surprins, dar a ascultat repede, aducându-i Iuliei mai multă mâncare. Ea se uita la Ivan, încercând să înțeleagă ce gândește, dar nu îndrăznea să întrebe. Ivan stătea la ușă și observa ce se întâmpla cu o expresie care părea să ascundă ceva mai profund. Muzica Iuliei a atins ceva în el. Dar ce anume, nimeni nu știa. Pentru Alexei, totul era clar. Această fată, cu vocea ei, a transformat atmosfera restaurantului. Dar el nu înțelegea că această transformare abia începea. În timp ce Iulia termina de mâncat, Ivan stătea la ușă și o observa cu o expresie greu de descifrat. Alexei a observat că comportamentul șefului său s-a schimbat. El, întotdeauna dur și direct, părea acum gânditor, ca și cum muzica Iuliei ar fi trezit ceva în el. Cum te cheamă? A întrebat în cele din urmă Ivan, vocea lui era fermă, dar nu mai era atât de rece ca înainte. Iulia, a răspuns ea, privindu-și picioarele. Ai talent, a spus el sec. Dar talentul nu plătește facturile. Alexei a intervenit în discuție, încercând să atenueze situația. Nu a cerut multe, domnule. A vrut doar să mănânce. Și cred că muzica ei valorează mai mult. Ivan l-a privit pe Alexei cu seriozitate, dar nu a spus nimic. În schimb, și-a îndreptat atenția către Iulia. Cânți de mult? De când eram copil, a răspuns ea timid. Mama mea era profesoară de muzică. Ea m-a învățat. Ivan părea că a fost lovit de ceva. S-a întors și s-a dus la teșghea, ca și cum ar fi avut nevoie de un moment de singurătate. Alexei a observat asta și, curios, s-a apropiat de Iulia. Ce crezi că va face? A întrebat ea cu o voce îngrijorată. Nu știu, dar e diferit. Poate muzica ta l-a atins cumva? A răspuns Alexei, încercând să o liniștească. După câteva minute, Ivan s-a întors. A tras un scaun și s-a așezat lângă Iulia, ceea ce nu făcuse niciodată cu nimeni, nici măcar cu personalul. Mi-ai amintit de ceva, a spus el, cu vocea mai joasă. Iulia a ridicat privirea cu uimire. Ivan a continuat. Fiica mea cânta această melodie. Era melodia ei preferată. Recunoașterea l-a surprins pe toți, în special pe Alexei. Ivan vorbea rar despre viața lui personală. Toată lumea știa că era o persoană rezervată, dedicată muncii sale. Unde este acum fiica ta? A întrebat Iulia. Vocea ei era bâlândă. Ivan a ezitat, ca și cum întrebarea l-ar fi lovit. A respirat adânc înainte de a răspunde. A murit. Cu mulți ani în urmă. Tăcerea din restaurant a devenit aproape insuportabilă. Iulia se uita la Ivan, înțelegând că dincolo de rigiditatea lui se ascundea ceva mai profund. Durerea pe care o ascundea părea să-i fi format personalitatea. Îmi pare foarte rău, a spus ea sincer. Ivan a dat din cap, dar nu a spus nimic. A tăcut o clipă, apoi s-a ridicat brusc. Rămâi aici noaptea. Mai mult nu pot promite. Iulia a fost șocată. Nu se aștepta la compasiune din partea cuiva ca Ivan, dar ceva în comportamentul lui indica faptul că se schimbă. După ce Ivan a plecat în biroul său, Alexei s-a întors către Iulia. Nu l-am văzut niciodată așa. Cred că muzica ta a deschis ceva în el. Iulia a răspuns cu întârziere.
Înțelegea că ceva s-a schimbat, dar știa și că această poveste nu s-a terminat. Ivan purta o povară grea și îi părea că a fost creată pentru a-l ajuta să facă față, chiar dacă nu înțelegea cum. Ceea ce a început cu o simplă cerere de mâncare părea acum începutul unei legături neașteptate, bazate pe o durere comună și puterea muzicii. Seara aceea în restaurant era departe de a se încheia. După ce Ivan a plecat în biroul său, atmosfera a devenit mai calmă. Dar consecințele cuvintelor lui încă pluteau în aer. Alexei, vizibil șocat, încerca să înțeleagă ce a auzit. Nu știa că Ivan avea o fiică, cu atât mai puțin că o pierduse. Iulia, stând în tăcere, se uita la farfuria goală din fața ei. Nu știam că a trecut prin așa ceva, a spus ea încet. Alexei a dat din cap. Nimeni nu știa. El nu vorbește despre asta. Ivan este o persoană complexă. Da. Cred că în el este ceva mai mult decât credem. Iulia a suspinat, privindu-și picioarele. Voiam doar să cânt pentru a mânca. Nu m-am gândit că va provoca atât de multe amintiri. Alexei a zâmbit. Muzica ta l-a atins, Iulia. E bine. Poate că are nevoie de asta mai mult decât pare. În acel moment, Ivan a ieșit din birou și s-a întors în sala principală. S-a oprit lângă pian și s-a uitat la instrument, ca și cum s-ar fi cufundat în propriile amintiri. Iulia? A chemat el cu o voce calmă, dar fermă. Ea s-a ridicat repede, fără să știe ce să aștepte. Da, domnule. Cântă din nou, a spus el, fără să-și desprindă privirea de la pian. Alexei s-a uitat la Iulia cu uimire, dar ea a încuvințat și s-a așezat din nou la pian. De data aceasta, a ales o melodie mai bâlândă, aproape un șoaptă. Muzica părea să umple restaurantul cu o liniște care contrasta cu greutatea emoțiilor ei. Ivan a ascultat în tăcere, cu brațele încrucișate, iar expresia feței lui alterna între rigiditate și ceva mai vulnerabil. Când Iulia a terminat, el s-a apropiat și s-a așezat la cea mai apropiată masă, rupând în sfârșit tăcerea. Fiica mea cânta și ea la pian, a început el, uitându-se la claviatură. Avea același strălucire în ochi când cânta. Când începea să cânte, întreaga lume părea să dispară. Iulia a tăcut, așteptând să continue. Alexei, de asemenea, asculta fără a întrerupe. A murit într-un accident de mașină. Era atât de tânără, atât de plină de viață. După aceea, în casă a domnit tăcerea. Nu am putut asculta muzică fără să mă amintesc de ea. Așa că am încetat să ascult. Am încetat să simt. A fost un moment de tăcere absolută. Ivan a respirat adânc, apoi a continuat. Astăzi muzica ta mi-a amintit de ea, și pentru prima dată, nu a fost rău. Iulia a simțit un nod în gât. Nu m-am gândit că melodia mea ar putea însemna atât de mult. Voiam doar să vă mulțumesc că mi-ați permis să rămân. Ivan a dat din cap, dar expresia feței lui încă purta amprenta durerii. Mi-ai adus ceea ce credeam că am pierdut pentru totdeauna. Nu știu cum să fac față, dar cred că vreau să încerc. Alexei, copăleșit de emoții, a vorbit în sfârșit. Poate că a venit timpul să aduci muzica în viața ta, domnule? Ivan s-a uitat la el, apoi la Iulia. Poate că da. A tăcut câteva secunde înainte de a se ridica. Iulia, rămâi aici în seara asta. Mâine putem discuta despre ce să facem. Alexei, asigură-te că are tot ce îi trebuie. Iulia i-a mulțumit sincer. Gestul părea nesemnificativ, dar pentru ea însemna totul. Când Ivan a plecat din nou, s-a uitat la Alexei și a șoptit. Mi se pare că încearcă să se deschidă. Alexei a zâmbit. Datorită ție. Dar Iulia știa că drumul lui Ivan abia începea. Muzica a deschis o ușă, dar a se confrunta cu umbrele trecutului va fi mult mai greu. În dimineața următoare, restaurantul era liniștit. Soarele slab de dimineață lumina mica cameră din spate, unde dormea Iulia. Pentru prima dată în câteva luni, a simțit căldura unui loc sigur. Camera era simplă, dar pentru ea era ca o casă temporară care oferea un sentiment de protecție. Afară, Iulia a auzit voci. Ivan și Alexei vorbeau în sala principală, dar tonul serios al lui Ivan a făcut-o să se îndoiască. Poate că s-a răzgândit să-i permită să rămână. Respirând adânc, s-a apropiat încet și s-a oprit lângă ușă. Intră, Iulia, a spus Ivan, fără să se întoarcă. Vocea lui era fermă, dar nu ostilă. Ea a făcut câțiva pași timizi și s-a oprit lângă Alexei, care părea să vrea să o liniștească cu un zâmbet.
Ivan o privea cu ochi calculatori, ca și cum evalua fiecare detaliu al prezenței ei. M-am gândit mult la ce s-a întâmplat noaptea trecută. A început Ivan, încrucișându-și brațele, și am ajuns la o decizie. Vreau să rămâi aici. Poți lucra în restaurant, să ajuți cu ce este nevoie, iar în schimb vei avea un loc unde să dormi și mâncare. Și dacă vrei, poți cânta pentru clienți. Iulia a deschis ochii cu uimire. Vreți să rămân? Nu știu cum să vă mulțumesc. Nu mă mulțumi încă, a răspuns Ivan cu un ton mai serios. Este o șansă, nu o garanție. Vreau să văd dacă ești la fel de dedicată muncii tale cum pare. Este o muncă, Iulia, nu o caritate. Ea a încuvințat repede, ochii ei strălucind. Voi lucra din greu, promit. Alexei, simțind o ușurare, a zâmbit către Iulia. Te voi ajuta cu tot ce ai nevoie. Ivan l-a privit pe Alexei cu severitate. Și tu concentrează-te pe muncă. Nu pentru că avem un nou ajutor. Poți să te relaxezi. Da, domnule, a răspuns Alexei, amuzat, dar evident mulțumit de decizia lui Ivan. În zilele următoare, Iulia s-a apucat de muncă cu hotărâre. Spăla vasele, strângea mesele și făcea tot ce îi se cerea cu o dăruire care l-a impresionat chiar și pe Ivan. Seara, restaurantul se umplea cu muzica ei. La început, nu credea că cineva va observa, dar în curând a realizat că clienții se opreau pentru a o asculta. Vocea ei a început să atragă oameni noi. Restaurantul, care înainte era un loc obișnuit, a devenit cunoscut ca un loc unde tânăra cântăreață încânta pe toată lumea. Alexei îi plăcea să glumească. În curând va trebui să cerem bani pentru bilete la spectacolul ei. Cu toate influențele pozitive ale Iuliei asupra restaurantului, Ivan rămânea distant. Când ea cânta, el ieșea din sală, ca și cum nu ar fi putut să asculte. Alexei a înțeles asta și, într-o seară, a decis să discute cu el. Domnule, de ce nu rămâi niciodată să asculți muzica ei? Ivan a reflectat pentru o clipă. Pentru că este încă greu. Muzica ei îmi amintește de ceea ce aș prefera să uit. Alexei a eitat, dar a răspuns cu prudență. Poate că a venit timpul să-ți amintești, domnule. Poate că fiica ta ar fi vrut să asculte asta. Ivan nu a răspuns nimic, dar aceste cuvinte păreau să-l apese. În seara aceea, când Iulia termina de strâns farfuriile, Ivan s-a apropiat de ea. Fiica mea avea aceeași strălucire în ochi când cânta, a spus el cu o voce joasă. Când cânți, parcă este din nou aici. Iulia a fost surprinsă de această recunoaștere. Nu vreau să-ți aduc durere, a suspinat Ivan. Ivan a suspinat. Nu este doar durere. Poate că este o modalitate de a-mi aminti ce am pierdut și ce mai pot recupera. Iulia a dat din cap, înțelegând că, pas cu pas, Ivan își permite să se confrunte cu trecutul. Restaurantul părea să fi câștigat o nouă energie cu venirea Iuliei. Clienții veneau nu doar pentru mâncare, ci și pentru muzica pe care ea o aducea. Vocea Iuliei, plină de emoții, a devenit o atracție neașteptată, umplând spațiul nu doar cu melodie, ci și cu speranță. În timpul zilei, ea lucra neobosit, strângând mesele și ajutând în bucătărie, iar Alexei nu a ezitat să o învețe toate subtilitățile muncii în restaurant. Seara, cânta pentru clienți, care adesea aplaudau și cereau bis. În ciuda rutinei grele, Iulia părea mai plină de viață ca niciodată. Ivan, totuși, continua să se mențină la distanță. Se uita din depărtare, nepermițându-și să rămână în sală când Iulia cânta. Până când aplauzele începeau, el deja se retrăsese în biroul său. Cu toate acestea, era imposibil să nu observi influența ei asupra restaurantului. Într-o seară, după o zi deosebit de obositoare, Alexei a decis să aibă o nouă discuție cu Ivan în timp ce închideau restaurantul. Alexei a început cu prudență. Înțelegi cât de mult a transformat Iulia acest loc. Ivan continua să numere banii din casă, fără să-și ridice privirea. Clienții iubesc noutatea. E bine pentru afacere. Asta nu e tot, domnule, a insistat Alexei. Muzica ei ajută oamenii, inclusiv pe tine. Ivan a oprit ce făcea și s-a uitat direct la Alexei. De ce crezi asta? Pentru că, chiar dacă nu recunoști asta, te-ai schimbat după venirea ei. Înainte erai, ei bine, mai retras, iar acum pare că s-a schimbat ceva, și cred că asta se leagă de ceea ce a adus ea. Ivan nu a răspuns nimic, dar expresia lui arăta că cuvintele lui Alexei l-au atins. În seara aceea, când Iulia strângea farfuriile, Ivan s-a apropiat de ea. A fost un gest neașteptat, iar ea s-a tensionat,
așteptând să audă ce va spune. Iulia, când de parcă încerci să vindeci ceva, a spus el cu o voce joasă. Iulia a zâmbit timid. Cred că așa este. Muzica m-a salvat mereu, chiar și în cele mai dificile momente. Ivan a dat din cap încet, ca și cum absorbea fiecare cuvânt. Fiica mea? Spunea ceva similar. Credea și ea că muzica are puterea de a vindeca. Și cred că, într-un fel, avea dreptate. Iulia nu știa ce să răspundă, dar în privirea ei se citea înțelegerea. Ivan a continuat. Când cânți, parcă o aud din nou. E greu, dar e și bine. Vreau doar ca muzica mea să ajute, a spus Iulia sincer. Ivan a mai privit-o puțin înainte de a se întoarce. Ajungi să ajuți mai mult decât crezi. A doua zi s-a întâmplat ceva diferit. Pentru prima dată, Ivan a rămas în sală în timp ce Iulia cânta. A ales o masă în colț, departe de privirile curioase ale clienților, dar a rămas acolo pe tot parcursul spectacolului. Când Alexei a observat asta, a zâmbit cu subînțeles, dar nu a spus nimic. Când Iulia a terminat, Ivan a tăcut pentru o clipă, apoi s-a ridicat și a plecat fără să spună un cuvânt. Dar pentru Alexei și Iulia, acest gest a fost mai semnificativ decât orice altceva ar fi putut spune. Muzica Iuliei a început treptat să dărâme barierele pe care Ivan le-a construit în jurul său. Și pentru prima dată în mult timp, restaurantul nu mai era doar o afacere. Era un loc unde toți, inclusiv Ivan, au început să se vindece. Iulia nu mai era doar o ajutoare sau o cântăreață în restaurant. Muzica ei nu doar că atrăgea clienți noi, ci și stabile legături între oamenii care veneau aici. Restaurantul, care odată fusese un loc obișnuit, a devenit un refugiu unde se împărtășeau povești, emoții și speranțe. Ivan continua să se schimbe, deși lent și aproape imperceptibil. A început să rămână mai des în sală în timpul spectacolelor Iuliei. De fiecare dată alegea cel mai retras colț, dar asculta cu atenție când ea cânta melodia preferată a fiicei sale. Ivan își pleca capul, ca și cum ar fi încercat să ascundă amestecul de durere și mângâiere pe care ea îl aducea. Într-o seară, după un spectacol care a stârnit aplauze din partea tuturor celor prezenți, Iulia s-a dus în bucătărie pentru a strânge vasele. Ivan a urmat-o în tăcere. Conștientizând prezența lui, ea s-a întors curioasă și a așteptat să vorbească. Iulia, a început Ivan, vocea lui devenind mai bâlândă ca niciodată. M-am gândit mult la ceea ce ai spus în acea seară, despre cum muzica ta vrea să vindece. Mi se pare că ai realizat ceea ce credeam că nu va mai fi posibil vreodată. Iulia a înclinat capul, așteptând să continue. Ani de zile am purtat în mine durerea pierderii fiicei mele, ca și cum ar fi fost ceva ce nu puteam lăsa în urmă. Credeam că muzica este o amintire dureroasă a ceea ce am pierdut. Dar tu mi-ai arătat că poate fi și o modalitate de a-mi aminti cu dragoste. Iulia a simțit cum ochii îi devin umezi. Dacă muzica mea ți-a adus ceva bun, înseamnă că și-a îndeplinit scopul. Ivan a dat din cap, dar nu a putut spune mai mult. Așezându-și mâna pe umărul Iuliei, un gest care pentru el a spus mai mult decât orice cuvânt. În seara aceea, când restaurantul s-a închis, Alexei, Iulia și Ivan s-au așezat pentru prima dată la masă împreună. Ivan, într-un impuls rar, a împărtășit povești despre fiica sa și despre cum și ea a folosit muzica pentru a schimba viețile oamenilor. Mă faci să mă amintesc de ea, a spus Ivan Iuliei, nu doar din cauza muzicii, ci și din cauza puterii pe care o porți în tine. Cred că v-ați fi plăcut. Iulia a zâmbit, emoționată, și a promis că va continua să cânte nu doar pentru ea, ci și pentru toți cei care găsesc mângâiere în muzica ei. De atunci, restaurantul a încetat să mai fie doar un loc de muncă și a devenit o adevărată familie. Ivan, Alexei și Iulia au învățat, fiecare în felul său, să facă față durerii lor, să găsească puterea în prezent și să creadă în noi începuturi. Așa cum muzica Iuliei a atins profund inima lui Ivan, la fel și această poveste este o invitație de a reflecta asupra puterii legăturilor umane. Dacă ai simțit ceva special în timpul acestei călătorii, împărtășește-ne gândurile tale. Ne-ar face plăcere să te auzim și nu uita să verifici și alte povești captivante pe care le-am pregătit cu drag pentru tine. Ne vedem în următoarea capitol a poveștilor care ating sufletul.